the ground, blah blah, continue. Hi, how are you? It has been slain. Goes to shot, Lumar. Ia, câte morți sunt? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 5, 6. Lăsați 6 like-uri, oameni buni. I-aș vrea să iau acum. Nu mai contează să zicea. Aici suntem în Germania, la ferma de copaci a lui Hans. A zis că îmi dă 1000 de euro pe lună și după aceea va să plec acasă, dar au trecut 3 luni de atunci. Și încă n-am un leu. Tu unde ești? Păi și interesant. Creează. Ce ai întrebat? Persoane astea. Alea-s doar glumi când zic când mă interesează, dar eu mereu mă interesează. Și demonetizare de videoclipe așa mă gândesc. Oh, crucea lui Iisus Hristos. أعوذ بالله من Da, de-am găsit porcul. Adică cam mai cool. coace. Bani, Hans! Mult copii! Am știut. Mamă, te-am găsit ieri. Bun. Bun. Demonetizat. Nu, că eu o să te cenzurez. Ah. Degeaba, bă, te cenzurez, am zis. Păi da, dar doar de cum cenzureze toate. Nu vezi că videoclipul nu o să aibă sunet deloc. Da, știați văd asta. Da, hai să mergem într-un cheiv al Cristi. Hai să-mi fac mâncare că mor. Mi-am luat tot. Ești prost? N-am vrut să iau. O să vin cu tine în spate. Dă-te tu. Nu mă duc de ce. Ține, pune. Ți-am pus acolo. Am învățat să râd ca un negru. Ce-ai făcut? Asta o să vedem metodul următor. Bum, și acum am pus pauza de ok, bam!